trei zile o parte din cetățenii acestui județ, din jurul orașului Deta, Moravița, zona respectivă, nu au banloc, nu au gaz. S-a rezolvat într-un final ieri, după amiază, această sincopă, însă criza a mai fost și acum un an jumătate. Gazul de sondă furnizat de OMV nu mai este suficient ca să acopere consumul din întreaga zonă. Sonda de la Banloc nu mai face față, doar ea singură să rezolve problema consumului din localitățile deservite. Dar nici aceasta nu este principala problemă, ci conducta OMV care unește Sistemul Național de Aprovizionare cu Gaz de sistemul de distribuție a gazelor din localitățile din zona respectivă. Această conductă este veche de 40 de ani, de peste 40 de ani, și întreținerea ei costă foarte mult operatorul OMV care o are în administrare, în proprietate, și avariile sunt foarte frecvente. Operatorul a dorit să renunțe la această conductă, fie în favoarea furnizorilor de gaze naturale, fie în favoarea operatorului de transport Transgaz, și se pare că negocierile, întâlnirile, discuțiile s-au împotmolit de fiecare dată. Evident, nu este o problemă care ține de Consiliul Județean, însă cred că e o problemă de interes județean și aici trebuie să ne implicăm cu toții să o rezolvăm în beneficiul oamenilor. Cea mai bună soluție pe care eu o văd în momentul de față pentru rezolvarea acestei probleme este realizarea unei noi conducte, o soluție durabilă, unei noi conducte care să respecte toate cerințele din ziua de azi, să avem presiune la gaz, să avem capacitatea necesară de a asigura întreg consumul, iar toate aceste lucruri nu se pot face decât cu investiție serioasă din partea statului român, fiindcă rețeaua națională de transport a gazelor naturale, la fel cum este și în cazul energiei electrice, este proprietatea statului român și să nu mai avem această problemă că OMV, de exemplu, este proprietarul acelei țevi cu probleme și oricând poate să taie alimentarea cu gaz sau să o sisteze oricând. Da, s-a rezolvat astfel încât să existe o minimă furnizare etapizată în cele patru localități. Păi eu știam că aveau. Ieri seară am fost informat că aveau. Înseamnă că sunt alte avarii care au apărut între timp. Dar aceasta, v-am spus, e o problemă stringentă care ține clar de furnizorii de energie, de gaz, și vreau să le cer public tuturor celor implicați să găsească cât mai repede o soluție în acest sens, astfel încât oamenii să nu sufere.